E un sfânt al cărui trup nu a putrezit în cei 7 ani de la înmormântare. Asta susțin călugării martorii la minunea din sicriul părintelui Gheorghe Calciu Dumitreasa. Rămășițele pământești ale acestuia sunt sfinte moaște și trebuie tratate ca atare, susține monarhul Teodor, cel care a avut inițiativa dezgropării duhovnicului în noaptea de 16 noiembrie 2013. Joi seara m-am uitat pe predicile părintelui Gheorghe Calciu, care sunt filmate, înregistrate video. Și am zis așa: Sfinte Părinte Gheorghe Calciu, dacă tu vrei să fii dezgropat, să-mi dai mie vreo certitudine prin predicile tale. Ați auzit de icoane care plâng, icoane care izvorăsc mil, icoane care vindecă. Ați auzit de sfinți care au murit și nu au putrezit. Toate acestea sunt lucruri care se pot evaluări la Dumnezeu prin puterea Lui. Era exact ce îl întrebam eu în rugăciune. Dacă are cumva sfinte moaște treci, dacă vrea să fie dezgropat. Și atunci pentru mine a fost o certitudine că el vrea să fie dezgropat. Și într-adevăr, noaptea aceea l-am dezgropat și l-am aflat cu sfintele moaște, cu trupul întreg. L-am dus în chirie la Părintele Iustin, exact în camera aceasta, de unde mă mărmesc. Și aici a stat. Părintele Gheorghe Calciu a venit în America îmbrăcat într-o cămașă de plastic transparentă, din vârful degetului la picioare până la piept, ca și cum ar fi un celofan gros, un plastic gros, așa l-a avut peste tot corpul. Și corpul lui de la piept până în vârful degetului era exact cum îl avem noi, aceeași culoare și aceeași formă. L-au îmbrăcat în haine noi, de preot, părul întreg, barba întreagă, limba întreagă. Când au văzut minunea din sicriu, călugării de la mănăstirea Petru Vodă ar fi vrut să depună sfintele moaște într-o oraclă în biserică. Vreme de 3 săptămâni, trupul neputrezit al părintelui Gheorghe Calciu a stat în chiria părintelui Iustin Pârvu, plecat la cele sfinte în vara acelui an. Dar totul s-a transformat într-un scandal de proporții. Din America, fiul duhovnicului a cerut ca rămășițele pământești ale tatălui său să fie de grabă reînhumate, în caz contrar va deschide un proces în instanță împotriva mănăstirii. El i-a acuzat pe călugări că au încălcat cu bună știință scrisoarea testament pe care tatăl său i-a trimis-o de pe părintelui Iustin Pârvu. În această scrisoare testament spune foarte clar faptul că dacă trupul său va fi dezgropat și preimirea multora va fi neputrezit, citesc scrisoare, trebuie să citească rugăciune de desfacerea blestemului, trupul să fie pus, citez, într-o altă groapă spre a fi uitat pentru totdeauna. Nu a fost de tine înțeles testamentul Părintelui Gheorghe Calciu. Și obiceiul din zona Moldovei, fiind ca 7 ani o persoană decedată să fie deshumată și citite rugăciunile potrivite pentru acest moment. Părintele Gheorghe Calciu, care avea darul prorociei și înainte vederii, a văzut ce se va întâmpla și după 7 ani la moartea lui și a specificat în testament. Dacă cumva voi fi dezgropat în anumite pricini, n-a zis să nu fie dezgropat, a zis, chiar a văzut că va fi dezgropat. Trebuie citit cu atenție testament. Dacă cumva voi fi dezgropat, să fie legați cei care m-au văzut, să fiu îngropat într-un loc neștiut, ca să nu fie rătăcea de pe urmă mai mare decât cea dintâi. Și vor să spun aceste cuvinte. Cred că lucrul acesta l-a avut cuvinte că oasele și rămăsile pământești vor argumenta sfințenia vieții. Sfintele moaște
nu mai aparțin familiei. Ele aparțin bisericii. La presiunea familiei, trupul neputrezit al părintelui Gheorghe Calciu a fost reînhumat în curtea mănăstirii Petru Vodă. Am avut grijă să îl pregătim în alt fel mormântul părintelui, zidind pereții mormântului, am pus un sicriu nou, am pus niște piloni, așa fel că de Gheorghe Calciu este reașezat în mormânt, dar practic suspendat sicriul mai mult în nas. Un simbol al naționalismului românesc și al valorilor creștine, un luptător pentru credința ortodoxă și un adevărat sfânt al închisorilor, Părintele Gheorghe Calciu a murit pe 21 noiembrie 2006 pe un pat din spitalul Fairfax din America. Era în ziua de praznic a intrării în biserică a Maicii Domnului. Pentru mine, neamul are un sens absolut mistic. Și așa am înțeles naționalismul și de ce spun cu tărie, sunt naționalist în sensul creștin al cuvântului. Și înțeleg că acțiunea acestea de desființarea neamurilor, de desființarea entității naționale, este o acțiune pusă de Satana pentru dizolvarea ființei naționale a popoarelor. Și avem noi dezvăluiri despre moartea misterioasă a părintelui Gerasie, totul după doar 20 de secunde de publicitate.